cer părerea și ție și lui Carmen. După tine aș vrea să spună și Carmen câte ceva. Am ascultat cu foarte mare interes și oarecum inspirându-mă de la Șerban, profit de situația asta ca să învăț. Și probabil că asta e una dintre oportunitățile crizei. Eu sunt convins că odată ce vom ieși cu toții din această vale a plângerii în care ne găsim, și ne găsim în mod fortuit pentru că am fost târâți cu toții în ea, o să începem să construim soluțiile. Și așa cum spuneam și la început, nu cred că există o singură entitate care să aibă soluția. Indiferent în ce parte am privi, și ne putem uita și către stat, personal eu aș transmite un mesaj pozitiv: atenție ce vă doriți, pentru că înainte de criza asta, atunci când vorbeam de contracte bilaterale, existau două categorii: mulțumiți și nemulțumiți. Dacă ne dorim o intervenție, sigur, destoinică a statului, vom recrea două noi categorii: mulțumiți și nemulțumiți. Eu cred că pentru a evita aceste derapaje din zona de mulțumiți și nemulțumiți, singura cale rămâne totuși dialogul oamenilor din profesia respectivă. Pentru că s-ar putea ca cei care vin cu o lege să nu aibă toate elementele și în meseria aceasta a retail-ului sunt destul de multe subtilități. Dialogul rămâne o bază. Un alt considerent este următorul: nimeni nu știe ce se va întâmpla cu precizie începând din ziua deschiderii. Și când spunem că nu știm ce se va întâmpla, mă refer la mai multe aspecte. Nu știm cum va reacționa clientul final. Pentru că temerea pentru tot ce înseamnă siguranța sanitară este încă foarte mare și această temere probabil o vom purta cu noi luni, poate ani de zile. Și oamenii care au stat în casă, unii dintre ei înfricoșați de acest virus, nu cred că se vor precipita foarte tare să vină să cumpere nici încălțările de la domnul Câzu, nici cărți din nefericire Șerban și probabil nici zona de mâncare de la Ștefan. Al doilea element este legat de faptul că redeschiderea ne prinde oarecum descoperiți pe mai multe planuri. În primul rând, nu există cash flow pentru a se aproviziona magazinele. Acolo unde vorbim de sezonalitate, magazinele sunt prinse cu stocul greșit, cu stocul de iarnă. Acest stoc ocupă atât fizic spațiu comercial, cât și financiar, pentru că este un stoc nevândut și care probabil va fi destocat și va fi trecut la capitolul pierderi. Refacerea acestui ciclu economic în zona de centre comerciale va dura, din punctul meu de vedere, minim 2 sezoane. Deci vorbim deja de 6 luni, poate chiar 9 luni. În acest context, o să sar direct la una dintre soluții pe care noi la Sitras o considerăm foarte serios și probabil că o parte din cei cu care lucrăm ați primit deja de la noi propuneri sau măcar întrebări. În primul rând, într-o zonă de incertitudine, soluția va veni de la noi toți și ar trebui să considerăm perioada post-deschidere, indiferent că are loc la 15 mai, la 1 iunie sau la 15 iunie, o perioadă de tranziție spre lumea de mâine. Noi la Sitras vă vom propune tuturor partenerilor să considerăm perioada de tranziție din ziua deschiderii până în 31 decembrie 2020. De ce? Până în 31 decembrie? Răspunsul e foarte simplu, pentru că nu știm în ce pășim. Nu știm dacă o reducere a chiriei cu 30% este suficientă. Nu știm dacă reducerea chiriei cu 50% este suficientă. S-ar putea, pentru o parte dintre retaileri, ca această faimoasă chirie la care dumneavoastră faceți referință să fie ultima problemă. Pentru că înainte de chirie nu vor reuși să-și plătească angajații, curentul și stocul de marfă. Și atunci chiria deja este o poveste. Pentru că din punct de vedere operațional, anumite firme, așa cum spunea și domnul președinte, vor da faliment înainte să se pronunțe cuvântul chirie. Prin urmare, dragi parteneri, eu v-aș propune totuși să ne folosim de matematică, pentru că atunci când vorbesc doar emoțiile, apar și cuvinte care uneori sunt regretabile și m-aș fi bucurat ca domnul avocat să rețină mai mult cuvântul parteneriat decât cele două baricade și să vorbim pur și simplu despre matematică. Până la urmă, business-ul dumneavoastră este bazat pe ceea ce numim generic rată de efort. Indiferent că vorbiți de chirie, de cheltuieli comune
de cheltuieli cu marketingul, ele reprezintă în business modelul dumneavoastră o rată de efort. O să o rog mai târziu pe Carmen să se exprime, dar aceste rate de efort, în funcție de segmentul de activitate în care dumneavoastră activați, sunt astăzi cunoscute pentru România. Știm că în anumite zone își poate permite respectivul operator o rată de efort de 8%, în altele de 12%, în altele de 15% și așa mai departe. Și atunci noi putem purta cu fiecare dintre dumneavoastră un dialog și să încercăm să considerăm această rată de efort ca fiind modelul partenerial pe care să plecăm la drum. Cât înseamnă asta pentru proprietarul de centru comercial că încasează? Dumnezeu știe. Nu știm cât vom încasa în iunie, nu știm cât vom încasa în august. Trăim speranța că poate în noiembrie vom încasa un pic mai mult pentru că business-ul dumneavoastră revine. Dar o altă variantă de hai să negociem cu cuțitele pe masă și să scădem 30%, mie mi se pare că este absolut periculoasă, pentru că nu știm dacă 30% este suficient. S-ar putea să primiți acești 30% și vă spun că personal consider scăderea cu 30% ca fiind una extrem de optimistă. M-aș bucura să ne vedem și să spunem că ne-a scăzut business-ul cu 30%. Da? Deci eu v-aș propune, cel puțin pentru aceia dintre dumneavoastră care ne sunteți parteneri, să plecăm din această discuție. De asemenea, vorbea toată lumea la un moment dat, în mod generic, spunând mall-urile. Atenție, mall-urile nu sunt niște persoane fizice, sunt niște entități extrem de generale, așa cum le pronunțați dumneavoastră și foarte probabil, atâta timp cât discuția rămâne între mall-uri și dumneavoastră, să nu aveți ecou. Încercați să ajungeți la oamenii care reprezintă aceste centre comerciale, pentru că s-ar putea să găsiți mult mai multă înțelegere, eu așa sper cel puțin. Și eu sunt convins că se vor găsi soluții, chiar și acolo unde aparent astăzi nu aveți telefonul deschis. De ce? Pentru că temerea cea mai mare a unui proprietar de centru comercial, și cred că domnul președinte Chirițoi a spus-o la un moment dat, este să rămână fără chiriaș. Și nu cred că își dorește cineva lucrul acesta. După aia, că această hârjoană partenerială îmbracă forme mai mult sau mai puțin amuzante, sigur. Nu este amuzant deloc atunci când ești antreprenor, cum spunea Ștefan, și nu dormi noaptea pentru că nu știi cum să-ți plătești angajații. Dar, repet, eu am convingerea că dacă aceste tipuri de discuții purtate pe un ton civilizat, așa cum a fost și astăzi, cu anumiți arbitri, între ghilimele, care au această calitate a neutralității în discuție, ne readuc cu o foaie de hârtie în față și cu un calculator să nu ne înșelăm în calcule, eu sunt convins că soluția există. Mulțumesc mult! Mulțumim, excepțională Tatiana. Intervenție, Tatiana. Absolut excepțională. Și te felicităm, ai fost întotdeauna un lider al industriei în general, iar comportamentul tău în această perioadă al companiei pe care o reprezinți în această perioadă este absolut remarcabil. Domnul președinte Chirițoiu, dacă o să vă întrebe Citrus dacă are voie să cumpere restul centrelor comerciale din România, vă rugăm frumos, dați-le voie, domnul președinte. Ok, am reținut sugestia. Nu știu să fi blocat până acum nicio operațiune de achiziție pe zona de centre comerciale. Nici noi nu știm. Ne-ați cerut vreodată? Nu, ne bănuiesc că nici nu ne-ați cerut. Oricum,